Vă salut, dragi privitori! Mulțumesc că ați ales canalul Vedete Live România! Veste super tare! Ionița de la Clejani urmează să devină bunic în curând. Ramona de la Clejani este însărcinată cu actualul său partener de viață, fiica nelegitimă a lui Ionița de la Clejani. Trăiește o frumoasă poveste de iubire alături de Adi Paris, unul dintre colegii săi de breaslă. Lucrurile între cei doi au evoluat foarte rapid, având în vedere că aceștia au programat deja nunta pentru anul viitor. Vrei să-ți dau o veste? Sunt însărcinată într-o lună și ceva. Îl voi face pe Ionița bunic. Nu știu ce o să fie. Eu îmi doresc foarte mult băiat, el vrea fetiță. Acum ce o vrea bunul Dumnezeu, iubitul meu a fost foarte fericit când i-am zis că o să fie tătic, mai ales că el nu are copii. În ultima perioadă mă simțeam în continuu rău. Eu bănuiam că sunt însărcinată, așa că mi-am făcut un test de sarcină și am aflat atunci că sunt gravidă. Mama este și ea fericită de când i-am zis că o să fie din nou bunică. Fetele mele la fel. Sunt și ele bucuroase că vor mai avea un frățior sau o surioară. A spus Ramona de la Clejani, parcă vorbesc din povești, nu îmi vine să cred că vorbesc despre mine. Pe bune, am emoții. Dacă îți dorești doar lucruri frumoase de la viață, ți se întâmplă. În prezent fac terapie pentru a trece peste toate greutățile din trecutul meu. Eu am foarte multe traume care nu îmi dau voie să fac multe lucruri. Trăiesc altă viață acum. 28 de ani, am plâns în continuu. Acum, viața mea s-a schimbat radical. Am tot ce mi-am dorit. Aproape 3 decenii am fost doar tristă. Eu am pornit în viață de la zero cu totul, am crescut fără tată, fără visuri și fără bucurii. De 8 ani lupt singură. Am luptat să clădesc un drum la care doar visam și am reușit prin muncă și prin caracterul meu frumos. Unde am mers am lăsat loc de bună ziua și așa am evoluat, a declarat Ramona. Vă mulțumesc că ați privit până la final și vă rog să vă abonați la canal pentru a vedea mai multe știri de acest gen.